Postura corectă joacă un rol important în creșterea și dezvoltarea copiilor. Părinții sunt primii care ar trebui să alarmeze în cazul în care observă anumite deformități la nivelul reperelor osoase, precum la nivelul umerilor, un număr mai sus, unul mai jos, la nivelul omoplaților poate fi unul mai accentuat și unul mai șters. De asemenea, baza omoplatului poate fi unul mai sus, unul mai jos, iar la crestele iliece pot fi unul mai accentuat și unul mai șters. Părinții, dacă observă aceste semne la copiii lor, sunt îndemnați să apeleze la un specialist pentru a primi o părere avizată. Pentru o postură corectă trebuie să avem, în primul rând, grijă la poziția bărbiei, care trebuie să fie la orizontală, capul drept, privirea spre înainte, umerii aduși spre înapoi, pentru că aici copiii au foarte mult tendința de a aduce umerii înainte, pe limbajul lor cocoșați, de asta cocoșați, ceea ce nu îi avantajează deloc. De asemenea, în timpul zilei trebuie să-i tragă cât mai mult spre înapoi. Reperele osoase trebuie să fie într-o linie dreaptă, urechea trebuie să fie în aceeași linie cu umărul, cu genunchii și cu glezna. Nu trebuie să fie o linie dreaptă perfectă, dar cât de cât corectă. Copiii petrec foarte mult timp, atât la școală cât și acasă, în cadrul temelor, pe scaun, la birou. În ceea ce privește postura de pe scaun, aici trebuie respectată regula unghiului de 90 de grade, atât la nivelul gleznelor, cât și genunchilor, șoldurilor, dar și a coatelor. Antebrațele trebuie sprijinite pe birou, bărbia sus, iar copilul, pentru a avea postură cât mai dreaptă, trebuie să fie cât mai aproape de birou. Dar aici părinții trebuie să aibă mare grijă, pentru că sunt foarte multe cazuri în care copiii au acea tendință de a apropia ochii cât mai mult de caiet. Copilul va veni cât mai aproape de birou, dar aici trebuie să avem grijă ca copilul să nu apropie foarte mult capul de caiet, pentru că acolo părinții pot preveni o anumită problemă oftalmologică. De cele mai multe ori, copiii aleg să stea ori picior peste picior, ori într-o singură mână sprijiniți. Cel mai des, la copii, putem observa tendința de a sta cu un picior de desubt săbiei, ceea ce nu ajută deloc în privința bazinului, în primul rând, ceea ce se poate observa foarte evident. Aici, picior peste picior, ceea ce duce în timp la cauza scoliozelor. Stau ori sprijiniți într-o mână, ceea ce nu face deloc bine. Un număr este mai sus, un număr este mai jos, după cum se poate observa, cu capul pe bancă, iar nu este o poziție avantajoasă pentru ei.